I now give the floor to Ms. Gajou, please. The floor is yours. Mulțumesc, doamnă președinte. Susținem, venind din România, abordarea strategică a Uniunii Europene ca viziune esențială pentru Marea Neagră. În acest timp, în actualul context marcat de războiul împotriva Ucrainei, regiunea Mării Negre reprezintă o zonă de interes strategic pentru întreaga Uniune și nu o zonă periferică în estul Europei. Tocmai de aceea susținem avizul colegului nostru din Bulgaria, de la Varna, având în vedere că portul Constanța reprezintă un nod strategic vital pentru conectivitatea Uniunii Europene cu Caucazul de Sud, Asia Centrală și coridoarele transcaspice. Dezvoltarea colectivităților, tuturor colectivităților de-a lungul țărmului Mării Negre, atât în România și în Bulgaria, trebuie să fie un reper de dezvoltare durabilă în proiectele viitorului cadru financiar multianual. Vă mulțumim!